Dacă nu știi ce prăjitură să faci de Revelion, astăzi facem pentru prima dată prăjitura Medovi. Pun o cratiță cu apă pe foc și așez deasupra un bol termorezistent. Gătesc totul la bain mari. În bol topesc 175 de grame de unt, adaug 200 de grame de zahăr și amestec până se dizolvă. Amestec 3 ouă cu 160 de grame de miere și pun peste compoziția care este pe foc. Pun 3 lingurițe de bicarbonat de sodiu și amestec până compoziția devine spumoasă și mai închisă la culoare. Dau bolul jos de pe bain mari, incorporez treptat 500 sau 600 de grame de făină până obțin un aluat moale și ușor lipicios. Împart aluatul în bile egale, întind fiecare bilă foarte subțire, coc foile la cuptorul preîncălzit la 180 de grade timp de 5 minute până devin aurii. Pentru cremă, pun într-un bol 800 de grame de smântână grasă 30%, adaug 200 de ml de smântână pentru frișcă foarte rece, pun 100-150 de grame de zahăr pudră, adaug esența de vanilie și mixez până obțin o cremă fină și aerată. Pentru inserția de fructe, pun la foc 300 de grame de fructe de pădure congelate, adaug 30 de grame de zahăr, storc puțină zeamă de lămâie pentru a-și menține culoarea. Pun 100 de ml de apă, adaug 20 de grame de amidon și fierb la foc mic, amestecând până se îngroașă. Asamblez prăjitura, foaie, cremă, fructe și repet. O las la frigider minim 6 ore, ideal peste noapte. Rezultatul un medovic fraged, aromat și absolut delicios.